Salutare! Eu zic să începem. Azi revin cu un vin nou, bineînțeles. De data asta o să avem doar două produse. O mulinetă de la Kingdom, modelul Tegman C2000S, tambur shallow, raport de recuperare 5.2.1 și bineînțeles tot un fir care eu l-am testat destul de curând, tot de la Kingdom, 02 ca număr, model, să zic așa, și un diametru, nu, bineînțeles că telefonul meu refuză în continuare să facă zoom, un diametru fir de 0.07 mm, mai adecvat pentru un shallow, ștucă, în caz că vrem și așa ceva, nu doar biban, deși pentru biban e arhi suficient. Hai să dăm așa puțin deoparte. Revenim la mulinetă. Acesta, bineînțeles că vine încă o dată într-o cutie foarte, foarte nice. De data asta avem și un săculeț. Eu unul l-am folosit, chiar e destul de practic. Atâta timp cât o car în ghiozdan și nu trebuie să iau cutia, iau decât săculețul și arhi suficient. Mulineta, țin să menționez, nu este nouă. O am, să zic, de 6 luni, 5-6 luni. De data asta, pe cât au fost finisajele de la acel Bear King, impresionante, aceasta este cu un pas peste. Finisajele sunt foarte frumos și atent lucrate, cu vopseaua, absolut tot. Până și aici avem o inserție de aluminiu, cred. Clar, nu e plastic, deci confirm, plastic nu e, dar poate să fie și altceva, nu aluminiu. O frână care, bineînțeles, se aude foarte nice. Foarte permisivă, bineînțeles, o strângem cât avem nevoie. Să nu uităm, vine și cu un mâner, de data asta la fel. Screw in, doar că se pliază. Nici o diferență majoră. Dăm săculețul deoparte. Aceasta, bineînțeles că este o idee mai scumpă decât acel Bear King menționat în video anterior, dar aproape că nu există niciun fel de rezistență. Mânerul pur și simplu cade și dacă rotim de mulinetă, n-am mai prea avut eu grijă de ea în ultimul timp, dar vă asigur că cu două picături sau o picătură de ulei, doar din inerție acesta se mișcă, cum se vede și acum. Atâta timp cât pleacă puțin, după aia deja vorbim de... Așa. Anyway. Aici avem un knob de silicon de data asta. Vine și cu 2 rulmenți, ceea ce îl face foarte silențios. Se mișcă foarte bine. Să încerc eu aici să fac un zoom și un focus. Nu reușesc, dar după cum puteți vedea, absolut aproape niciun joc, nici aici, dar bineînțeles nici aici, de data asta, deși acel Bear King avea o idee de joc, acest Kingdom nu îl are. Îmi pare rău că nu reușesc să vă fac un focus foarte bun, dar ați înțeles ideea.
aici căpăcel, la fel, aluminiu, disc de carbon, mulineta, după cum și scrie aici, are 10.1 rulmenți. Aici s-a mai luat vopseaua, dar gândiți-vă că s-a luat din cauza mea că am fost curios, să o mai strâng, să o mai bibilesc, ca oricare. Dar, cum v-am zis, uitați cum arată și are 5-6 luni de pescuit destul de intens, undeva la, cred că, 30 de ieșiri per puțin, pe Dâmbovița și pe Lacul Mori. Chiar dacă nu dispun eu de o mașină momentan, am pescuit-o și am ieșit suficient cu ea. Lăsăm puțin deoparte, să revenim și la cutie. Manualul, nimic special, dar la fel, o diagramă cu tot ce avem nevoie. Distanțierii pentru firul de pe tambur. Mulineta deja are 2 distanțieri, deja puși, și încă 2 în punguță. Eu am mai pus unul, retrag ce am zis. Mulineta venea doar cu un singur distanțier, deja preinstalat, și 3 în punguță. Bineînțeles că am mai pus încă unul ca să ajustez firul încât să cadă perfect, sau câtuși de perfect. Vorbim de acel fir de la Zukibo, de 0,053 mm. O să dăm și cutia deoparte și să luăm un domn cântar. Bun. Mulineta are 151 de grame, cu fir pe ea. Deci, aproape la fel de grea ca acel Berking, chiar. Dacă tot vorbim și de Berking și v-am făcut și review la el. Uite, aparent, hai să mai cântărim încă o dată să ne asigurăm. Nu, deci mulineta cu fir pe ea are 149 de grame. Și acum aducem și acel Berking. Și acest Berking cu fir are 153 de grame. La fel am pus fir și pe acesta. Opa. Bineînțeles, încerc să focusez. Dar da, eu nu sunt foarte mulțumit, vi-o recomand, deși vine cu un preț o idee mai ridicat. Eu inițial am reușit să o achiziționez cu prețul de 180, cu niște cupoane. Din păcate, ușor în ultima perioadă, prețul am văzut că a crescut undeva la 250, când el are reducere. În momentul de față este chiar 300 de lei. Deci, cam greu să mai recomand la acest preț, deși după 6 luni nu pot să zic că am dat cu ea de toate pietrele, dar nu m-am reținut din a o pune jos, de a o rezema de un pământ, de un ciment. După cum știm, nu prea avem multe spații de prietenoase, cel puțin pe Lacul Mori, unde poți să lași mulineta sau lanseta jos. La fel, să revenim și aici. Bineînțeles, dacă avem nevoie, pe AliExpress putem să o găsim. Aceasta vine în 4 modele, C2000S,
2500 SHG, 2500S și, bineînțeles, modelul 3000 MHG, un raport de recuperare 6.2.1. Bineînțeles, mai jos o să găsim toate detalii tehnice, corp din carbon, bineînțeles. O să revin și aici, vreau să vă arăt tamburul. Tamburul este perforat, încât să reducă greutatea cât de mult posibil. După cum se vede, tamburul are 19 grame la varianta C2000S. Bun, lăsăm și asta deoparte. Bineînțeles, v-am zis, dacă aveți nevoie, puteți oricând intra să găsiți toate detaliile posibile și imposibile. Aici avem și o diagramă unde se află toți rulmenții, cum v-am zis, 2 pe tambur, restul în interior și unul, sau chiar 2, dacă nu mă înșel, la rotiță. Un mic bonus să găsesc la vânzare. Ce-i ciudat, în schimb, pentru aceste tambururi de rezervă, eu n-am reușit să-l găsesc. Bine, am stat destul de mult să-l caut, dar n-am reușit să-l găsesc decât pe Temu, nu pe AliExpress. Deci dacă avem nevoie de un tambur de rezervă pentru ea, Temu, nu AliExpress. La fel, cu reducere, tamburul ajunge chiar la vreo 23 de lei. Dacă nu punem o reducere și nu reușim să facem acel cupon, că pe Temu, bineînțeles că acele cupoane sunt date și avem, să zic așa, o listă de produse prestabilite în funcție de căutările noastre. Eu am reușit oarecum să-mi apară acest tambur în acea listă și am pus cupon de reducere, încât l-am luat cu vreo 20-25 de lei maxim. Deci avem și acel perforație de care vă vorbeam. Aluminiu. Aici avem același fir, dar varianta verde, cum am zis. Îmi place foarte mult, la fel de mult ca acel Zukibo, doar că e o versiune cu un diametru mai gros. Ce nu mi-a plăcut la cel verde, după cum se vede, de la un verde fosforescent, tinde să-și piardă puțin din culoare, dar aici, la fel, am pescuit destul de mult și pe el. Vorbim aici de peste, poate, 10 partide. Și, bineînțeles, să revenim și la fir. Cum am zis, un diametru de 0.07 mm. Din păcate vine doar în două lungimi, 100 și 150 de metri. Diferența e de, cred că, 5 lei sau 7-8 lei, dacă mi-aduc eu bine aminte. Avem aici și rula de fir, bineînțeles că au aici un mic, să zic așa, design care se joacă puțin cu telefonul meu încât să nu pot să fac focus cum trebuie. Așa, dacă o să reușesc să desfac, să vă arăt. Firul este la fel de rezistent, chiar poate, bineînțeles, este mai gros, deci clar este mai rezistent decât acel Zukibo, cel puțin varianta foarte slim de 0.053. Aici avem un 0.07, dar la fel, nu o să reușiți să-l rupeți cu mâna.
decât dacă sunteți dispus să vă tăiați degetele. Bun. Da, cam asta ar fi review pentru astăzi. Am încercat să-l fac cu o idee mai scurt, nu prea mi-a ieșit, dar sper să apreciați. De ce nu? Vreau cu această ocazie, bineînțeles, să mulțumesc și grupului de Facebook, grupul pescarilor de răpitor. Chiar o să vă las un link în descriere. Dacă nu sunteți deja membri, de ce nu, poate să vă alăturați comunității. Avem deja 23.000 plus membri, foarte activi din ce ați văzut. Sau dacă n-ați văzut, vă invit să intrați pe el și să vă alăturați. Cam atâta din partea mea pentru astăzi. Ne auzim pe data viitoare. Sper eu să revin cu un review la 2 lansete de la MiFine și, de ce nu, poate chiar un review și o comparație între lanseta de la MiFine și acel CX4 care mulți dintre voi deja cred că îl știți. Dar da, cam atâta din partea mea pentru astăzi. Zi faină și ne auzim în video următor. Salut!